Salutare și bine v-am găsit în grădina voastră, Alex. Astăzi vom vorbi despre bumbac. Voi vă arăta cum am pus eu bumbacul aici la încolțit. Da? Uitați, l-am pus în hârtie, hârtie prosop de aceea de bucătărie. L-am lăsat 2 săptămâni, iar acum este gata să-l plantăm în ghiveci sau în jardinieră sau unde vreți voi. Eu o să-l plantez în jardinieră, aproape toate semințele au încolțit, deci exact 2 săptămâni a trecut de când le-am pus. Arată foarte, foarte bine, deci am umuiat șervețelul în apă și apoi le-am băgat acolo. 2 săptămâni am umblat la el în borcan și apoi le-am scos acum și uitați cât de frumoase arată. O să le punem imediat în pământ. Vom folosi ceva deosebit, adică cojile de ouă. Avem coji de ouă și vrem să le punem direct în coajă. O să vedeți acum, vă arăt cam cum le punem noi. Deci luăm pământ, luăm firul, îl punem în coajă, în coaja de ou și apoi punem pământ înăuntru și îl îngropăm cu tot cu coajă, ca să-i dea calciu. Ați înțeles? Deci, cum să vă zic eu așa? Îl luați, îl puneți acolo, băgați pământ și băgați cu totul în pământ. În felul ăsta va fi super, super protejată, se va hrăni din nou. Ați înțeles? Ia să vedeți aici, uite, le-am băgat în pământ, am mai pus niște coji de ouă deasupra, ca să putem să le dăm cât mai mult calciu și pământul nostru nu este atât de bun aici și din cauza asta avem nevoie să-l hrănim. Și cam atât. Ele vor crește. Când cresc mai mari, eu le voi pune în ghivece. Le pun această sticlă aici ca să le protejez un pic de vânt, dar nu e nevoie neapărat. Asta faceți voi dacă vreți. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine. Ne vedem data viitoare într-un nou episod și vedeți că în al doilea video care l-am publicat eu pe canal, aveți bumbacul cum a crescut și cum a ajuns la maturitate.